Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În episodul de azi vom schimba bureții și cablul unor căști de la Samsung model SR850. Asta este a doua oară când schimb bureții. Am mai făcut încă un clip cu aceste căști, însemnând că am schimbat bureții originali cu aceștia și după aproape 2 ani, fără vreo 2 luni, 2-3 luni, așa arată. Da, s-au deteriorat. Așa că trebuie schimbați. Bineînțeles că acel cablu audio original nu-l mai am. Nu era detașabil, așa că am rezolvat eu punând un jack de panou în zona aceasta. Dacă nu știți, am făcut un clip separat. O să vă pun link în descriere. Aceștia sunt bureții. Să vi arăt. Nu sunt cine știe ce, dar dacă mă mai ține încă aproape 2 ani, nici nu am nevoie de mai mult. Sunt de 105 mm. Bineînțeles că am luat măsura după cele originale, după diametrul căștilor. E foarte logic, nu? Nu arată rău. Am observat că erau unele teoretic de o calitate mai bună, dar am zis că nu am vrut nici să investesc prea mult în aceste căști. Hai să le dăm jos pe acestea, de pe acum. Bineînțeles că o să schimb și cablul. O să vedeți după ce voi schimba acești bureți. Și buretele acesta vom schimba. Acestea sunt driverele. Mi se pare că sunt de 40 mm. Nu mai stau, stai să stați că am un șubler. Nu mai stau să caut acum pe internet. Măsurăm pe da dreptul. 40 mm parcă sau de 50. Pardon, 50. Mă înșelasem. Da, are drivere de 50 mm. Aproximativ 50. Sunt niște căști de buget cu impedanță de 32 de ohmi. Vedem cum le punem. O să fie un pic dificil. Nu vă așteptați să fie chiar ușor. Hai să o luăm cu începutul. Și pe cele anterioare l-am pus destul de greu. Nu a fost dificil rău, dar na, trebuie să ai răbdare până le pui. Hai mă. Gata, am reușit. Trebuie să-l pun și pe celălalt burete în zona asta. Gata, am reușit și aici. Am mai prelungit viața acestor căști. Acesta este cablul pe care l-am folosit până în prezent. Să-l măsurăm, să vă arăt ce lungime are. Puțin peste 120 cm mi se pare. Ultima dată parcă așa țin minte. Da, cam 125 de centimetri. O să vreau să fac unul de minim 1,5 m, chiar un pic mai mult. Acesta este cablul audio ecranat stereo, cumpărat de pe TME. Atenție, nu fac reclamă, deși indirect cam este reclamă. Bineînțeles că l-ați văzut în mailbox-ul anterior, în clipul anterior. Este fabricat în Italia. E de 2 ori 0,22 mm pătrați. Conductoarele din interior ne referim aici, nu ecranarea. Iar conectorii jack sunt aceștia. Au fost achiziționați de pe AliExpress. O să pun și cu aceștia link în descriere. Nu sunt unii de o calitate spre foarte bună, dar acceptabil. Nu sunt nici răi ca cei din plastic care sunt groznici, dar nici cine știe ce. O să folosesc puțin peste 1,5 m. Ai 1,6. Gata. Să dezizolăm. Și firele calde. Să introducem zonele acestea metalice. Prima dată asta. Apoi chestia asta din plastic. Să cositorim conductoarele. Se cositorește chiar foarte bine.
Nu arată rău, e bine. Să punem izolația asta. Gata. Dacă mai țineți minte, cel transparent era pe centru, da? Gata și aici. Să verificăm continuitatea. Să nu avem scurt între masă și cele două canale. Foarte important. Bine, bine. Verificăm de aici și până aici. Da. Eu din câte știu, standardul e în felul următor. Masă, canal dreapta, canal stânga. Aici până aici trebuie să ne dea continuitate. Da. Și de aici până aici tot la fel. Da, e în regulă. Ia să vedem pe astea care le-am folosit până acum. Zero cinci. Zero patru. Mă, tot în zona. 0,5, da. A, și sondele multimetrului au 0,1. Da. Acesta este cablul audio ce îl va înlocui pe acesta din partea stângă. Aș putea verifica tăind acest cablu să văd ecranarea lui, dar e un test, o verificare destructivă, așa că prefer să nu le stric. Ei, se pare că la final am observat un defect estetic care, din fericire, nu afectează funcționalitatea acestui cablu, funcționalitatea căștilor. Defectul constă în faptul că în momentul introducerii jack-ului în căști nu se pot introduce, nu se duc până la capăt. M-am mirat, zic, mă, de ce nu vrea să intre? Apoi, luând alt jack pe care l-am eu separat, de o calitate mai bună, cel de față, observ că intră perfect. Apoi am luat un jack mai vechi pe care l-am eu și făcând comparație cu acesta de buget, am observat că din păcate e diferență majoră. Cumva am avut noroc că nu afectează funcționalitatea căștilor. Doar că estetic nu prea arată bine când introduc jack-ul în căști. Da, asta e. Deci, da, mare atenție când cumpărați conector jack de pe AliExpress. În cazul ăsta, cât da aia ta face. Sunt cazuri când anumite produse ieftine sunt bune, dar sunt situații când nu. În cazul de față, din păcate, e oarecum o dezamăgire. Pe viitor, șanse mari să cumpăr alți conectori jack. O să mă uit la unii de o calitate mult mai bună. Bineînțeles că aș cumpăra ca acesta, doar că mi-ar fi plăcut ca interiorul, un moment să le desfac pe ambele, să vedeți diferența. Mi-ar fi plăcut ca acesta de calitate să aibă zona de prindere la fel ca cel argintiu. Da, diferența de calitate se vede de la o poștă că cel auriu e mult mai bun. Și cam aici se termină acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!